Numele prin numele. Bună ziua, mă numesc Alpă Gheorghe. Sunt omul cu videoclipul, cu trabucul acesta. Țigara cubanez. Cu țigara aceea care... Așa? Care mă devasta, mă doare la inimă. Care m-a devastat, mă doare la inimă și la suflet. Și acum m-am vindecat și vreau să candidez pentru YouTube. Și acum eu vreau să candidez pentru YouTube. Și vreau să fiu fanul lui Jador și vreau să mă posează Jador. Și vreau să fiu Jandor și vreau să fiu... Vreau să pentru Dani Mocanu care bani. Că pentru Dani și Mocanu... pentru Iancu, să viu la Biancu la voi dacă vrea. Viu la Iancu la voi dacă vreau. Și vă iubesc și vă susțin mult. Și vă iubesc și vă susțin mult. Un follow și vă mai vorbim. O fală și o inimă. Și aici sunt oile lui. Și un like. Vă iubesc, zi un like și vă iubesc și să aveți grijă de voi. Un like și vă iubesc foarte mult și vă doresc cât mai Doamne ajută. multe Vă videoclipuri. Sărbători fericite!